Salut, domnul meu, și bine și astăzi ne vom juca ne vom juca Roblox, această hartă. Shower Simulator, parcă, nu știu dacă putem să facem mare chestie. Am uitat ceva cu prima oară pe hartă. Să vedem dacă avem ceva în plus la ghiozdan nou. Haideți să ne luăm pantaloni. Se pare că nu merge, cred că trebuie să îmi dau jos pantaloni de pe Roblox. Dar nu știu cum. Așa. Piscină! Uhu! E cumva... Asta cred că e mai mică decât asta. Așa, hai să vedem ce mai avem aici. Se pare că avem un skateboard și un skateboard de aur. Au același preț. Asta 125 și asta la fel. Pe ce aș vrea să le iau pe ăsta, că nu l-am pe ăsta. Bun, hai să vedem ce e asta cu șampon. Bun, foarte interesant. Pillow. Și acum să mă spăl pe față. Wash face. Mai mult zici că își bagă mâinile în cap. Își intră mâinile, își bagă. Acum hai să intrăm puțin la fete. Să vedem cum este. Bă, lasă-mă să intru. Lasă-mă să intru. Am intrat. Nu pot să intru. Și nici nu mai pot să ies. Da. Așa. Hai să vedem ce mai e. Clothing. Îmbrăcăminte. Ia. Hai să vedem ce îmbrăcăminte avem aici. De client. Așa. Wow. Avem îmbrăcăminte, dar costă Robux. Ok, știam eu că nu este adevărat, știam eu că este fals. Mă gândeam, adică. Așa. Deci nu e nimic. Acum, hai să vedem ce mai este pe aici. Is coming soon. Coming soon. Death. Cine este Death? Ia de mă să-i cumpăr să... A băgat Robux 28. Și blugi rupți. Ia. Și ia cu să Robux 98. Bă, a băgat banii ăștia. Asta, așa. Bathhouse? Ce bathhouse? What the fuck? Bun, hai să punem pillow aici. Să vedem dacă facem ceva cu asta. Dau niște chipsuri. Păi de ce? Păpuni, hai mă, păpunile! Ce am? Cred că atât avem de explorat, atâta este pe aici. Apoi cred că e la VIP, da. Și este și... Stai mă, păpune! Vreau și eu să intru aici. Ok, am intrat pe harta asta, fitness și... Fitness. Așa, scrie doar fitness și cred că vă dăm. Unde să faci mușchi? Hai să văd că e cam bucuit. Mă rog, aici nu pot să stau pe scaun. Așa, yoga. Ia să vedem ce avem noi aici la yoga. Așa, deci să mai ieși și acum facem așa. Facem yoga, da. Hai să vedem ce avem aici sus. Nu cred că e foarte mult de explorat. Greutăți.
Așa. Mergem pe bandă rulantă. Ia, poți să dau mai încet sau mai tare? Vreau să dau mai... Da, mă, chiar merge. Dă-l mai încet. Adică... Hai să-l dăm la maxim acum. Haide. Hai să vedem cum este acum. Uitați, reușesc. Dă mai tare, mai tare. Nu mai pot de aici. Cât de cât am făcut. Așa, mă, încă mai ridic greutățile. Aici ridic. Mă rog. Dar nu le mai vreau. Cum le țin așa. Pune-le înapoi. Hai să facem altă astea. Să ridicăm greutăți. Așa. Perete de la. What the fuck? Așa. Ce avem aici? Îmbrăcăminte. Ia, vreau să-mi iau. Ia uite. Gata. Gata. Și uitați cum sunt îmbrăcat. Ca un șmecher de simțit. Așa. Trebuie să am Golden Membership. Aici nu durere. Nu durere, nu din nou. Așa. Așa. Acum hai să vedem. Avem prosoape. Cred că sunt prosoape. Așa. Hai să vedem ce mai avem. Avem apă. Putem să o luăm. Ce mai accesul? Cafea. Să luăm și noi o gură de cafea. Așa. Foarte isteț. Așa. Salată. Iaurt. Ia cum e salata. Cum arată. Ia să vedem ce mai avem. Pineapple. Smoothie, da. Strawberry smoothie. Și nu pot să iau. Orange smoothie. Iaurt, salată. Și acum stau aici și mănânc. Așa, hai să vedem ce mai este pe aici. Uitați ce mușchi fac. Așa, să mai vedem ce mai e pe aici. Altă! Aici altfel. Să ne îmbrăcăm altfel. Îmi place mai mult cum sunt eu îmbrăcat acum. Păi da. De ce nu pot să iau? Gata, am luat-o. Sunt mai multe. Deci e asta. Săbii. Păi, roșu. O să rog. Haideți, fraților, să ne batem. Vedeți aici. La bătaie. Bă, da, se schimbă îmbrăcămințile. Bine încoa. Am omorât-o pe fetișcană. Am omorât-o fetișcană. Nu înțeleg, se schimbă. Bă, uite. Aici. Și.
E de ales, așa. Hai să vedem și aici. Salvamar. Hai să ne dăm pe astea. Bă, nu mai vreau sabia. Nu vreau sabia. Ok, urcăm aici. Ce fain. Și acum ne aruncăm. Băi, pe de ce am sfoara aia? Nu! Vine înapoi! Ia vină mă aici. Nu! Mă omoară! Nu! M-a omorât plata asta! Basket sau să alergăm. Ia să vedem. Yay! Bă! Serios, prea multe cu Game Pass. Cred. Și de ce nu am hainele? De ce am hainele mele? Mă rog. Deci, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați butonul de like. Dar înainte vreau să mai testez încă ceva. Deci, aici, dacă iau... Dă-mă outfit-ul ăsta. Așa. Și am... sunt așa, da. Și acum, dacă iau ăsta... are pantaloni fix cei care i-am și eu. Deci, da. Deci aici se va încheia și acest videoclip. Uitați că nu mai am asta. Ce interesant. Deci se va încheia și acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați butonul de like. Eu am fost Mihnea și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!